Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Avem aici steaua, moartea, regele de spade, deci o legătură văd foarte puternică cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Zodia Scorpion mai văd. Deci este vorba despre o schimbare foarte mare pe care tu ai decis-o deodată în legătură cu un personaj care e cam viclean, care nu are gânduri chiar atât de bune. Mai poate să însemne și niște planuri foarte puternice pe care le ai de mult timp și care abia acum le pui în practică. Însă eu simt că tu ai decis aici să elimini ceva negativ din viața ta, ceva ce îți întuneca mintea, ceva ce te făcea să vezi lucrurile poate mai negativ, da? Și uite, steaua aici înseamnă o nouă oportunitate, înseamnă o nouă lumină în viața ta, înseamnă o speranță mare, dar văd eu că urmează să ai parte de niște noutăți extrem de plăcute. Ești într-o nouă viață, ești într-o nouă etapă. Pentru unii văd o puternică legătură aici cu zona internetului, dar și cu ideea de libertate. Bun, hai să vedem în continuare. Avem un 3 de spade. Prefer să stai singur în această perioadă și să-ți liniștești sufletul. De asemenea, văd că ai în jurul tău o persoană care e mai plângăcioasă din fire, care preferă să stea izolată. Este și o persoană care suferă poate în acest moment. Da? Următorul mesaj e 7 de spade. Deci, văd aici o persoană care cam minte, da? Sau poate niște minciuni de care afli. De asemenea, poate să reprezinte și un personaj care nu vrea să lase în urmă ceva anume. Da? Este o persoană care, nu știu, minte sau o persoană care se folosește de tot ceea ce are la îndemână. Hai să vedem 3 de spade, da? Ce reprezintă. Dar mai simt eu că unii parcă ați trecut printr-o perioadă destul de ciudată și acum sunteți în stadiul de revenire, sunteți în stadiul de vindecare. Avem 10 de monede, deci ceva ce nu place, ceva ce nu convine privind casa, familia, privind un grup de oameni. Poate chiar este vorba despre ideea de familie în sine. Uite, cineva care a lăsat distracția deoparte, a lăsat bucuria deoparte. Asul de bâte. Foarte multă pasiune văd aici. Deci cineva foarte pasional, cineva care își dorește aici un nou început. Doar că este o persoană, simt eu, duală. Poate într-un moment de supărare, da, a venit aici cineva în vizită la tine sau poate este vorba despre o noutate plăcută care se produce în casa ta, în familia ta, dar și o speranță mare pe care o ai privind ideea de familie, privind ideea de întâlnire. Să vedem 7 de spade, ce spune. Cavalerul de bâte și împăratul. Hopa, ok. O legătură aici cu zodia Berbec. În viitorul foarte apropiat este cineva care are foarte mult curaj, vine către tine. Doar că persoana asta nu e foarte sinceră sau nu e foarte serioasă. Mai poate să însemne și că acest om își urmărește foarte mult interesul. Deci o parte masculină văd aici care vine către tine, care nu vrea să renunțe, dar care folosește tot felul de mijloace din aceste ciudate doar ca să-și îndeplinească scopul. Uite, avem 2 de spade. Cineva care tace și face. Mai vreau o carte.
Nebunul, regele de monede. Ok, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. O nebunie totală pe care cineva o face. Un bărbat care reacționează într-un mod total nebunesc. Dar văd și foarte mult curaj pe care cineva îl are și care o să te surprindă enorm de mult prin modul său de a reacționa. Deci, parcă cineva nu vrea să plece dintr-un loc. Uite, pot fi și niște secrete care ies la suprafață. Mai vreau niște cărți din acest tarot. Avem furie, consultantul, retragere. Deci e cineva care parcă te întreabă, da, uite, mai ești furios, mai ești furioasă, mai ești nervos, mai ești nervoasă. Și de asemenea avem aici cineva care fuge, cineva care evită, da? Parcă dă cu ochii de regele ăsta de monede și fuge. Dar e și un succes. Este o persoană care nu vrea să-și asume ceva anume. Dar eu așa simt, parcă e o întâlnire între două persoane. Cineva care întâmpină niște piedici. În continuare, avem 3 de cupe, deci o bucurie mică aici legată de bani. Mai văd că este și un moment în care sărbătorești ceva, este un moment în care te bucuri alături de oamenii dragi ție, mergi la o petrecere, te vezi cu niște prieteni. Pentru unii poate să însemne și o atmosferă bună la locul de muncă, dar apoi avem turnul, deci un eveniment total neprevăzut care are loc. Este un eveniment care ține în mod special de bani sau de partea profesională, însă mai văd aici un adevăr care poate să iasă la suprafață. Hai să vedem, 3 de cupe. Steaua, 4 de bâte și 5 de cupe. O bucurie în legătură cu această noutate. Doar că mai văd aici niște regrete pe care cineva le are. Cineva regretă ideea de petrecere, ideea de bucurie, ideea de familie. M-am întrebat ce-i cu turnul. Turnul a venit... turnul 6 de spade, regele de cupe. Dragilor, aici este o surpriză foarte mare care ține de un bărbat foarte sensibil. O legătură cu o zodie de apă, văd, rac, scorpion sau pești. De asemenea, ce văd aici este un eveniment total neprevăzut care are legătură cu un bărbat important din viața ta. Este o persoană foarte dragă inimii tale, dar poate să însemne și o problemă pe care cineva o are la drum. O veste surprinzătoare dintr-un loc lângă o apă. Dar și un personaj care reacționează destul de dur. Avem lumea, regina de monede. Deci e vorba și de un succes aici foarte mare. Un succes, deci te eliberezi de ceva. Poate să fie și o veste bună pe care o văd eu, dar repet, care e cu foarte mari surprize și are legătură cu banii, cu străinătatea, are legătură cu un drum lung, poate are legătură cu o eliberare foarte puternică. Dar și o problemă de sănătate a cuiva. Hai să vedem surpriza. Surpriza e asul de monede și cu 8 de bâte. Ok, surpriza vine cu o veste extrem de pozitivă. Poate să fie un cadou pe care îl primești, poate să fie vorba despre un nou loc în care mergi. Surpriza are legătură și cu o nouă persoană, dar și cu o dovadă fizică pe care cineva ți-o oferă. Eu văd aici un nou început bun, prosper, pozitiv, cu multă pasiune. Hai să vedem asul de monede. Multe cărți. 2 de bâte, roata destinului și 5 de bâte. Surpriza aici este că cineva reacționează într-un mod ciudat. Da? Este vorba despre o decizie importantă, o decizie de destin. Parcă cineva deodată zice, gata, mă duc să lupt, mă duc să acționez.
dar poate are legătură și cu o deblocare care e așteptată, e ceva care te agita, e ceva ce te-a pus într-o așteptare foarte mare. Hai să vedem 8 de bâte. Poate să fie și cineva care o face pe detectivul. Șapte de monede, 4 de monede. Persoana aici care se află într-o așteptare. Și uite, văd 4 de monede. Deci e clar aici că tu primești o veste pozitivă, fie legată de o sumă de bani, fie este o veste pozitivă care ține de o persoană care vrea neapărat să fie cu tine sau vrea neapărat să rămână într-un loc. Este un personaj extrem de încăpățânat aici, dar pe care te poți și baza până la urmă. Hai să vedem ce spune acest tarot. E vorba de cineva care joacă, care riscă, o persoană care are o foarte mare speranță și o întâlnire. Deci surpriza aici are legătură cu cineva care speră să se vadă cu tine, speră să-ți fie alături. Surpriza are legătură cu o persoană care poate îți vine în vizită pe neașteptate. Văd aici un bărbat brunet. Cineva care vrea să flirteze cu tine. Căsătorie. Dragilor, aici e cineva care vine cu o dovadă sigură și zice gata, vreau să semnăm contractul, vreau să facem înțelegerea, vreau ceva serios, vreau ceva stabil. Dar, repet, omul ăsta vine și cu o dovadă palpabilă. Uite, e ceva legat de un loc retras, o casă la țară, cineva care are o slăbiciune pentru zona rurală în special. Mai vreau o carte. Revelație importantă. Deci surpriza este că cineva aici are o revelație în legătură cu faptul că până acum a fost inconstant, da? A venit, a plecat, iar ți-a promis, iar n-a mai făcut. Hai să vedem tarotul meu ce spune. Deci surpriza aici eu cred că are legătură cu o vizită sau cineva care ți aduce un cadou. Surpriza e că cineva vrea să te revadă. Este o persoană care mereu îți spune cuvinte frumoase, te laudă, mereu te vede ca fiind o persoană de nivel înalt. Și e cineva care te laudă, care ți este alături, care îți spune cuvinte frumoase și care vrea să te revadă. Ideea e că nu știu dacă îți spune și mare lucru să nu te trezești cu persoana asta că vine direct la tine. Doar că e cineva care e cam viclean, da? Sau nu e atât de sincer în legătură cu ideea de relație. Poate persoana asta își folosește inteligența ca să te convingă de o împăcare sau să te convingă să colaborezi, să te convingă să pui suflet în această relație. Mai vreau o carte. Da, deci surpriza aici este o întâlnire. Întâlnire. O întâlnire în cadrul căreia primești o veste extraordinar de bună. Dar eu cred că și întâlnirea în sine e ciudată. E o persoană supărată, bolnavă, înlăcrimată, care totuși vrea să îți realizeze dorințele, totuși vrea să te vadă fericit sau fericită. Hai să vedem oracolul ce spune. Oracolul vorbește despre un mesaj surpriză pe care îl primești, un apel telefonic, un e-mail, o veste de la o persoană temătoare. Persoana asta este foarte sensibilă, este o persoană care se mișcă extraordinar de repede. Este vorba despre un personaj care
nu are răbdare, da? Simte lucrurile foarte bine și vestea asta ține de un sfârșit și de un nou început. Și loialitate. Deci persoana asta care vine către tine și îți propune prietenie sau colaborare sau îți spune, uite, de acum sunt fidel. Dar mai văd și pe cineva care ar vrea să se împrietenească, da, cu tine, nu e neapărat de dragoste. Deși cu 8-ul ăsta de bâte vorbește despre pasiune, libertate, acțiune, femeie în vârstă, supărare, justiție. Deci aici eu cred că tu afli și despre niște decizii pe care fie femeia asta le-a luat, fie aceste decizii supără o anumită femeie sau e ceva ce te supără pe tine legat de o femeie. Niște provocări aici, e o decizie importantă. Hai să vedem oracolul meu, oracolul ăsta ce spune. Avem așa, sunt de vină pentru tot, mergi mai departe, am prea multe pe cap în momentul ăsta. Nu mai am niciun cuvânt să-ți spun. Poate astea sunt vorbele tale. Mai vreau o carte să vedem ce-i cu surpriza, ce ți se va spune. Exact. Surpriza e așa. Nu mă aștepta, iubește pe altcineva, nu știi cât de greu mi-a fost să renunț la tine. Deci, probabil primești vorbele astea. Mai vreau mesaje. Ok. În același timp, uite, în același timp avem așa. Cineva care zice, mai dă-mi o șansă, mi-ar plăcea să-mi pot lua cuvintele înapoi. Poate e cineva care reacționează într-un mod ciudat. Și apoi avem, nu am iubit niciodată până să te iubesc pe tine. Surpriza este că cineva are păreri de rău. Hai să vedem ce zic îngerii romantici. Avem pe cineva din trecut care se întoarce în viața ta, poate a fost o dragoste sinceră sau o dragoste care a durat mult, da? Și avem împăcare, deci cineva care se întoarce din trecutul tău. Aceasta este o surpriză pentru tine. E cineva din trecut. Uite, și ați avut aici niște discuții sau poate o să le mai aveți legate de bani, de flirt, poate un coleg de la muncă, da? Poate o colegă a partenerului și așa mai departe. Deci, uite, foarte curând cineva te poate invita la o distracție sau la o ieșire, o întâlnire romantică, o întâlnire pasională. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, dar pentru cei care ați rămas alături, simt nevoia să mai iau încă un mesaj de la persoana asta. Un mesaj central, simbolic. Au ieșit mai multe. Am nevoie să te uit și să merg mai departe. Oricât de greu ar fi, voi lupta. Încerc să fiu o persoană mai bună, să învăț din greșeli. Da. Cineva care îți cere să mergeți mai departe spune că luptă și că vrea să învețe din greșeli. Și ultimul mesaj care e foarte important e că mă atragi atât de tare. Știu că am dat-o în bară.
Nimeni nu te va iubi vreodată cum te iubesc eu. Da, eu simt aici că e vorba și de o persoană care e puțin duală. Mi-e atât de dor să te aud. Interesant. Deci e clar aici, cineva se întoarce din trecut. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.